nu stau mult. Hop, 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 hop! Unde crezi că mergi, ciucalău? Nu cred, știu sigur că mă duc până afară. Copchile, nu mă face să râd că mi scrăpate buzele. Dar ce e amuzant? Faptul că tu ai impresia că o să ieși din casă. De ce? Întreabă-mă dacă poți să ieși din casă. Pot să ies din casă. Negativ. Dar de ce? Pentru că-i carantină, bă, nimuricule. Lumea stă ascunsă ca popândăii pe vizuină și tu vrei să ieși că ce? Că numai până la non-stop mă duc. Copchile, am vești proaste pentru tine. Non-stop-ul tocmai a devenit stop. Ce? S-a închis. Nu-i nimic deschis cu virusul ăsta. Ce să faci afară? Că numai un pic. Băi, în casă înseamnă în casă, nu afară. Se iese numai în caz de urgență. Da, păi am de mers până la Dedeman. Sigur, copchile, că orice om normal are nevoie de o șurubelniță pe vremea asta. Cum? Dar care-i faza cu carantina? Faza îi că, cu cât oamenii ies mai mult, cu atâta se răspândește virusul mai repede, mă, bolovan. Da, eu sunt tânăr, pe mine nu mă afectează. Da, că tu ești din p***lă de ministru. Mă afectează? Mă, că ești tânăr, ai șanse mai mari să scapi? Da, dar ce folos că scapi dacă tot prost rămâi? Ce ziceți? Exact. Și când putem ieși? Numai în caz de urgență. Păi am o urgență. Ce? Urgent îmi trebuie un cola. Bă, urgent înseamnă că poate mori. Vrei să-ți dau 2 pedale să vezi cum îi? Dar și moră-ți fără un cola, că nu mi-am băut cafeaua astăzi. Ce se întâmplă aici, mă? Copchilul vrea să iasă după o cola. Ce amuzant! Altul. Mă, copchile, tu nu înțelegi. Poate îl iei de afară. Tu, că ești tânăr, nu ți se manifestă. Nici nu știi că l-ai, vii acasă și ni-l dai. Sau poate îl ai deja de la noi. De la mine nu. Da-și, mă, și mergi undeva și îl dai mai departe. Da? Și cât o să dureze chestia asta? Copchile, o să-ți dăm un răspuns foarte inteligent. Până când e gata. Fai de capul meu! Păi eu nebunesc aici cu voi în casă! Copchile, ce zici pe cur? Când o să începem să vorbim cu animalele, atunci putem să ne îngrijorăm. Până atunci... Cum? Adică Marius nu vorbește pe bune! Cine? Câinele? Mi-a zis aseară niște bancuri, m-am căcat pe mine de râs! Nu mai bea atâta cola, că ți-a mințile, mă, dospălău! Copchile, obișnuiește-te cu noi că o vreme nu ieșim. Da vă rog, nenea! Ascultă ce-ți spune ție aici, copchile. Din casa asta nu iese nimeni. Mai înțeles? Nimeni! Toată lumea în casă! Hopa! Cine bece și ne caută? Ai ieșit? Am avut o urgență.